Azi, creștinii ortodoxi din întreaga lume sărbătoresc învierea Domnului Iisus Hristos. E o zi plină de evlavie și bucurie. O zi în care familiile noastre se întâlnesc la masa de sărbătoare, comunică, îi sună pe cei aflați departe și reînnoiesc legăturile pentru a-și spune unii altora: Hristos a înviat. Dragi prieteni, trăim momente grele. Trecem printr-o perioadă care ne testează tăria, bunătatea, capacitatea de a ne proteja aproapele, puterea de a ne ajuta unii pe alții. Vă rog din suflet să vă păziți și să-i păziți pe cei din jur de boală. Purtați numai decât măști în spații închise. Păstrați distanța și petreceți cât mai mult timp afară. Încercarea prin care trecem ne învață să fim generoși, ne învață că depindem unii de alții, ne învață cât de grea este responsabilitatea noastră pentru fiecare acțiune. Gândurile noastre astăzi vor fi și la cei bolnavi, la cei care luptă pentru viață, la lucrătorii medicali care și în noaptea învierii au stat de veghe lângă cei aflați în suferință. Дорогие друзья, искренне поздравляю вас с праздником Святой Пасхи и желаю мира и спокойствия всем нам и нашей Молдове, здоровья и благополучия, мира, радости и красоты. Sfintele sărbători ne învață să fim mai buni, să fim recunoscători pentru binecuvântările care ni se dau, să fim conștienți că fiecare clipă merită trăită cu bucurie dinplin. Fie ca lumina acestei sărbători să ne aducă împlinire și claritate. Vă urez Paște fericit! Hristos a înviat! Hristos va scres! Hristos dirildi!